Domnilor, acum 10 minute v-am semnalat că eu am mașină oprită în sensul girator. Pe unde? Eu acum vin de acolo, e înregistrat, nu se vede nimic. Eu știu că mașinile astea se ridică. Eu dacă o las parcată acolo, acolo parcată, după număr, mă ia și mă scoate din casă. Dar probabil, nu, aici, în Buzău. La Buzău nu avem de ridicat autobuzul. Deci, repet, nu trebuie să o ridicați. Vă duceți la ușă. Blochează un sens giratoriu. E o cale mare de acces. Dar e mașina vreunui șmecher cumva și nu avem voie să îl deranjăm? Noi am Știți a cui e mașina? Bănuiesc că știți. Păi nu știu, vă întreb. Știți a cui e? E cumva cineva din miliție? Nu? Ia, interesați-vă să vedeți de ce nu deranjăm. Da? Bine, o zi bună!